Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face un orez cu ou și legume în stil asiatic. Pentru această rețetă ne trebuie 250 de grame de orez pe care l-am fiert conform instrucțiunilor de pe ambalaj, apoi l-am scurs de apă. O omletă făcută din 3 ouă. Apoi tăiat în fideluță. O ceapă tăiată julien. Un ardei capia roșu tăiat în fâșii lungi. Trei linguri cu sos de soia, jumătate de linguriță de curcuma, 30 de ml de ulei și piper. Punem uleiul la încins. Când s-a încins, adăugăm ceapa și ardeiul. Le lăsăm pe foc până ce se înmoaie, 5-10 minute, amestecând din când în când. După ce s-au înmuiat legumele, punem omleta. Amestecăm puțin. Apoi punem puțin piper proaspăt măcinat. Curcuma. Amestecăm. Și punem orezul. Amestecăm puțin și lăsăm pe foc cam 2 minute. Focul trebuie să fie mic. Acum adăugăm sosul de soia. Amestecăm. Și mai lăsăm pe foc 1 minut. Dacă mai este nevoie, mai punem sare. La mine nu este nevoie. După 1 minut orezul este gata, așa că îl luăm de pe foc și îl putem servi. A fost o plăcere să vă aduc în bucătăria mea virtuală pentru a descoperi rețete noi și delicioase. Dacă v-ați simțit inspirați și doriți să continuați să explorați alături de mine, vă încurajez să vă abonați la canalul meu. Pentru mai multe aventuri culinare și sfaturi practice, ne revedem în curând. Vă doresc o zi plină de savoare și experiențe gastronomice minunate!